Și a venit. Glorificat să-i fie numele Lui. Mi-amintesc, după învierea Lui, că El este Cel care poruncește. Și păsărilor, și globului întreg, până la târătoare și până la pește. Atunci când Iona a fugit de fața lui Dumnezeu, el a crezut că gata, scapă. Când i-a zis, du-te la Ninive și prorocește încă 40 de zile și Ninive va fi nimicită. El n-a vrut, a plecat. A plătit un bilet și s-a pus într-o corabie. Și Cel Sfânt, care veghează totul, a stârnit o furtună mare, încât să le răstoarnă pe toți. Și el dormea. Și s-a dus la el. Ce ai făcut? Vino încoace, noi ne rugăm că pierim. Roagă-te la Dumnezeul tău. Și când a venit, șorțul a căzut pe el. El era vinovat. Și a zis, fraților, aruncați-mă în mare. Și marea se va liniști. Și l-au aruncat. Iar cel atotputernic, glorificat să fie numele Lui, cel atotputernic, mângâierea noastră, care e Tatăl meu și Tatăl tău, a dat ordine și a venit un pește. Ale ce-o fi fost, că l-a înghițit. A stat 3 zile, după cum Domnul Iisus a stat 3 zile și 3 nopți în sânul pământului, așa a fost el acolo. Și după aceea l-a aruncat. Du-te, Iona, înțelege-mă. Și toți voi de aici trebuie să înțelegem pe Domnul. Când vine o încercare peste tine, când vine ceva peste tine, să fim treji. O, Doamne, dă-mi putere. Ajută-mă, Doamne Iisus, să nu păcătuiesc înaintea Ta. Glorificat să fie numele. Și s-a dus și Domnul Iisus s-a întors mânia, pentru că avea 120.000 de persoane acolo. I-a zis, Iona, îți pare rău de curcubetele acesta, care nici nu l-ai sătit, nici nu l-ai udat, nici n-ai făcut să crească. Și îți pare rău de el, dar mie să nu-mi pare rău de 120.000 care nu știe să deosebească dreapta de stânga. Ești bine mersit dacă tu pleci. Nu se poate. Înaintea Domnului Iisus. Și Petru spune, mă duc să prind pește. Glorie Domnului Iisus. Toți ucenicii au zis, mergem și noi cu tine. Și s-au dus. Iar Tatăl meu, cel sfânt și iubit, Iisus din Nazaret, dulgherul din Nazaret, care spunea preoții, oare nu cunoaștem noi cine este? Este fiul tâmplarului. De unde are el atâta înțelepciune? Glorificat să fie numele Lui. În cer. Cei care a fost pe drumul Emausului. Tu ești un singur străin care nu știi ce s-a întâmplat, care era un proroc, care era un puternic. Noi credeam că El este Fiul lui Dumnezeu. O zăbavnicilor. Și li s-au făcut descoperit. Și atunci au perit toți. Au perit din mijlocul lor și a fugit, i-a lăsat. Și apoi ardeam ei. Nu ne ardea nouă în inimă când ne vorbea de la Moise și până la proroci. Ăsta e cel atotputernic, Dumnezeul nostru, al nostru, slăvit să fie El. Și a dat ordine, niciun pește să nu vine în mreaja ucenicilor, lui Petru special, până de dimineață, până când vine șeful, regele regilor, glorificat să-i fie numele. N-a prins nimic ca toată noaptea, fraților, s-au trudit. De dimineață apare el, guvernatorul. Copilașilor, aveți ceva de mâncat? N-avem nimica. Ați prins ceva? Nimic. Aruncați măreaja în partea dreaptă. Și când au aruncat-o, n-a mai putut să tragă măreaja. Ăsta e Dumnezeul nostru. Și atunci l-a cunoscut. Ioan i-a zis, Petre, este Domnul. S-a îmbrăcat și a dat Domnul.
pleacă de la mine, Doamne. Pleacă de la mine că sunt un om neputincios și un om. Gloria Domnului Iisus. Și vreau un pic să mai merg un pic în altă parte, dacă mai îngăduie, frații. Domnul Iisus să vă binecuvânteze. Amin. În vechime, mi-mi place să